Încep scrisoarea asta într-un târziu. Simt că nu mai am timp, simt creierul cum cedează și inima ce tare vibrează. Aș vrea să cred că visează, că se simte bine, dar sincer nu știu dacă mai apucă ziua de mâine. Prea multe vise ce par rupte din realitate, prea multe chestii ciudate, speranțe de prea mult timp abandonate, prea multe promisiuni uitate și calea cea bună e una din toate. Sunt prea multe persoane amintite în textele mele. Chiar nu știu de ce fac asta când știu că nu exist pentru ele. Simt cum rămân fără putere, simt cum spatele mă lasă. Abia pot să mă ridic în pasă, stau pe scaun la masă și ăștia se întreabă de ce n-am ieșit atâta timp din casă, de ce sunt tot mai slab și mai palid la față. Dar ăștia nu știu că boala asta mă seacă de viață. Și-am căutat într-un timp remediu, credeam că-l voi găsi. Am căutat ce-am căutat, dar am renunțat a doua zi. Și se spune că speranța moare ultima doar dacă crești. Dacă te joci cu dragostea de fiecare dată pierzi. Statul spune că n-ai voie cu aia, că ești mic și poți să ai totul, dar cu tine jos când pleci nu e nimic. Sunt conștient că dacă ar fi să mor, nu o să-mi ducă nimeni niciun dor. Chiar se vor bucura câțiva că am ieșit cumva din viața lor. Unii dintre ei m-a șters chiar și din amintiri și am trăit destule, deci mă mulțumesc doar cu dezamăgiri. Și mă duc și acum aminte cum am început, cu banalități puse pe foaie și cu texte de început. Părea că m-am pierdut în gânduri deșarte, plin de speranțe moarte și de vise spulberate. De persoane uitate ce le rostești și acum numele în șoapte. Și-am avut mai multe nopți nedormite, nu doar o noapte. Și speram că într-o zi o să mi se îndeplinească dorințele toate.